Incubatorul de afaceri din orașul Ștefan Vodă a ajuns la 10 ani de activitate, fondat încă în anul 2012 de către Consiliul Raional, cu suportul Organizației pentru Dezvoltarea Sectorului Întreprinderilor Mici și Mijlocii și a Ministerului Economiei și Infrastructurii și cu sprijinul financiar al Uniunii Europene în baza programului de suport bugetar Stimularea Economică în Zonele Rurale. Incubatorul de afaceri din Ștefan Vodă a înregistrat anul trecut cele mai mari performanțe în activitatea sa, rata de incubare a companiilor fiind de circa 100%. Astfel, datorită acestor rezultate, instituția a fost desemnată drept cel mai bun incubator de afaceri din 2021. Antrenoarea de fitness Galina Gâște-Munte organizează lecții de sport într-un spațiu închiriat în cadrul incubatorului. Anul curent, tânăra a câștigat un proiect de start pentru tineri și este în curs de deschidere a unei noi săli de sport cu aparate de fitness în oraș. Un hobby care a devenit o afacere, care până în prezent mă ține acasă ca să nu plec peste hotare. Îmi dă tot ceea ce vreau și mă ține acasă lângă copiii mei. Fiecare tânăr trebuie să treacă prin incubatorul de afaceri, cel puțin printr-un seminar sau printr-o serie de instrucțiuni, un curs, deoarece incubatorul de afaceri le oferă gratuit. Aici contabilitatea este oferită ca o poveste, este așa povestit, atât de interesant că cel care nu înțelege nimic începe să înțeleagă ceva în contabilitate. Și este un drum foarte ușor și pe înțeles pentru toți cei care încep, care sunt la început. O altă tânără care și-a lansat afacerea în cadrul incubatorului este Diana Guțu. Aceasta organizează lecții de limbă engleză pentru micuții din oraș, tot în incinta incubatorului. Tânăra susține că incubatorul de la Ștefan Vodă a fost ca un colac de salvare și asta pentru că aici a primit motivația necesară pentru a-și lansa afacerea. Pentru un începător, pentru mine, în oraș Ștefan Vodă, incubatorul de afaceri este o salvare pentru omul creativ, ca mine, care îmi permite să fac tot ce îmi trăsnește prin cap și ține de domeniul în care activez, cursuri de limbi străine. Asta mă face să mă extind și în alte servicii, de exemplu, toddler dance, da, am deschis cursuri de dansuri pentru copii de la 4 ani. Încercăm să deschidem și after school, să încercăm din toamnă, vedea ce va ieși. Dar deocamdată avem două servicii. Șeful incubatorului este un plus pentru noi, că ne permite spațiu și locația și amplasarea în oraș. La moment, incubatorul din Ștefan Vodă găzduiește 25 de afaceri, dintre care 11 sunt start-up-uri. Tinerii ocupă, cred că, undeva 80% din această clădire. Pentru că avem aici două fonduri în incubator. În primul rând este fondul de antreprenori pentru tineri Ștefan Vodă, care se ocupă cu oferirea granturilor pentru dezvoltarea afacerilor. În special pentru tinerii, anul acesta oferim granturi pentru tinerii NIT. Iar avem încă un fond, fondul pentru tineri, care se ocupă cu granturi în general pentru dezvoltarea socioeconomică a localităților. Plus la asta, mulți dintre rezidenți sunt tineri, pentru că sunt mai aprigi la minte și au reușit să aplice la programele de la ODIM sau să găsească alte granturi și alte posibilități ca să-și dezvolte o afacere. În același timp, în ultimii 10 ani, incubatorul de afaceri din Ștefan Vodă a reușit să ofere în jur de 450 de consultații pentru potențiale antreprenori, agenții economici din raionul Ștefan Vodă. Svetlana Stâș conduce o cusătorie în oraș. Antreprenoarea afirmă că a beneficiat de consultanță gratuită și individuală din partea echipei manageriale. Incubatorul e foarte important pentru Ștefan Vodă chiar și pentru oamenii din împrejur. Important mie, eu deja eram lansată cu fabrica, dar tot timpul pentru promovare fabricii mele, totdeauna m-a ajutat. Asta e cel mai important. Adică. Doar pe parcursul anului 2021 au fost incubați 3 beneficiari rezidenți care au beneficiat de granturi pentru inițierea și dezvoltarea afacerii. Totodată, alți 2 rezidenți care deja își desfășurau activitatea în cadrul incubatorului au câștigat suport financiar pentru dezvoltarea afacerii în cadrul programelor naționale destinate antreprenorilor. Este un mijloc foarte important pentru tineri, deoarece cu ajutorul dat, adică este un imbolc pentru a crea afacerea. Deja totul depinde de tine. Dacă se reușește să te obține un grant din fondurile europene și al administrezi corect, poți să obții o afacere de succes care
pe parcurs va genera. În cadrul incubatorului de afaceri din Ștefan Vodă, companiile rezidente au creat peste 50 de locuri de muncă. Pe parcursul anului 2021 s-a reușit atingerea unei cifre de afaceri de peste 19 milioane de lei, ceea ce presupune contribuții la bugetul local și național. În zilele acestea, incubatorul de afaceri din Ștefan Vodă a împlinit 10 ani de la înființare. Este o dată foarte remarcabilă pentru noi toți, pentru conducerea raionului, pentru conducerea incubatorului. Pe parcursul acestor 10 ani au fost diferite provocări, încercări. În 2021, incubatorul a atins cifra de afaceri de peste 15 milioane. Este foarte important de incubatorul ca o, să spunem așa, un atelier de cadre, de antreprenori, de businessmani. Pe parcursul acestor 10 ani au 10 de rezidenți, au, spunem așa, au absolvit acest incubator, care au la moment afacerile lor, de succes afaceri, vreau să menționez, mulți sunt. Și desigur că își aduce aportul și în economia raionului, în economia țării, incubatorul. Ministrul Economiei Sergiu Gaibu, însoțit de directorul Organizației pentru Dezvoltarea Sectorului Întreprinderilor Mici și Mijlocii, Dumitru Pântea, a vizitat incubatorul de afaceri din Ștefan Vodă, care a aniversat la 12 aprilie 10 ani de activitate. Oficialii au discutat cu rezidenții incubatorului despre condițiile în care își desfășoară afacerile și despre noile programe oferite de guvern prin intermediul ODIM pentru antreprenori. ODIM vine aici cu o palitră foarte largă de programe noi, dar și cele anterioare. După cum și o finanțare, noi practic am reușit împreună cu Ministrul Finanțelor să discutăm și să dublăm finanțările care sunt acordate ODIM-ului, care evident prin incubatoare vor ajunge la antreprenori, la cei care au idei bune, fiabile și cu ajutorul incubatoarelor le vor forma și le vor definitiva în proiecte care pot fi finanțate și cu aceste proiecte să câștige acele resurse financiare ca să realizeze ideile de afaceri, dar și un venit și o creștere economică, fiindcă fără o creștere economică noi nu avem viitor și scopul nostru este ca să asigurăm un mediu foarte bun, prielnic, vrem să facem și îmbunătățiri la capitolul reglementărilor, educației. Anul acesta a fost aprobat și proiectul de lege în ceea ce privește educație duală, astfel încât tinerii să poată profesa, să poată lucra în același timp și să împreună cu antreprenorii să reușească rezultate frumoase. Eu vă urez succes și incubatorului și la raionul Ștefan Vodă. Ne-a impresionat foarte mult și vrem ca lucrul acesta să se întâmple în toată țara. Incubatorul de afaceri de la Ștefan Vodă a fost creat în anul 2012 de către Organizația pentru Dezvoltarea Sectorului Întreprinderilor Mici și Mijlocii, ODIM, cu sprijinul financiar al Uniunii Europene. Până în prezent, incubatorul de afaceri a incubat 24 de companii, a inițiat 12 startup-uri, 21 de companii care prestează servicii, 13 companii producătoare, 6 companii administrate de femei și 14 companii administrate de tineri. Am reușit să contribuim, cred eu, esențial la dezvoltarea antreprenoriatului și diversificarea domeniului antreprenorial din regiune. Avem 50 de absolvenți. N-aș zice că toți s-au lansat foarte frumos în lumea afacerilor, dar asta și este. Incubatorul de afaceri este o școală de afaceri unde îți testezi propriile forțe în domeniul antreprenorial și înțelegi, ești antreprenor sau devii angajat la alt antreprenor, probabil. Mă bucură faptul că acum găstuim 25 de antreprenori. Mă bucură faptul că mulți dintre ei sunt aplicanți și beneficiari ai granturilor oferite de ODIM. Mă bucur să avem o cifră de afaceri practic dublă comparativ cu anul trecut. Mă bucur să avem proiecte de succes prin care motivăm, stimulăm, anume în condițiile respective în care sunt foarte puțini tineri în regiune, majoritatea sunt plecați peste hotare și atunci orice proiect, orice stimulare este foarte oportună pentru a mișca lucrurile. Până la ora actuală, incubatorul a creat 51 de locuri de muncă, iar alte 51 de companii din tot raionul sunt absolventele cursului ținute în cadrul acestuia.